primele 3 luni de zile am avut o toxicoză. Gnișau ochii, eu plângeam. Nu puteam să mănânc, nu puteam să beau. Cum te-ai venit la spital și n-ai pe link cu tine? Ștergar, nu ai nimic? Așa m-a controlat. Eu am plâns. De durere. Eu strigam în momentul ăla când pe mine m-a pasat pe burtă. Unul dintre cei mai recomandați medici specialiști. De mămici. Și când am văzut că așa o dat din mână, fiecare care intra pe ușă m-a întrebat, ai medic? Adică tu dacă ai medic, înseamnă că ei te lasă la medicul care l-ai tu. Dar dacă tu nu ai medic, în momentul ceala, eu nici pe soțul nu vreau să-l văd. Nici pe nimeni, eu strigam mama. Chemați-o pe mama, vă rog frumos. Astăzi vă prezint istoria Anei, care a pierdut 3 sarcini la rând și care a avut de suferit nu doar din cauza acestor pierderi, dar și din cauza atitudinii lucrătorilor medicali. Însă, înainte de a afla istoria, abonați-vă la canal și faceți click pe clopoțel ca să fiți la curent când voi publica un video nou. Iar dacă aveți și voi o istorie de viață interesantă pe care vreți să o povestiți, vă rog să îmi scrieți un mesaj aici, pe Instagram, și puteți fi unul dintre următorii eroi ai monologurilor. Mulțumesc! Descoperă adâncurile sufletului alături de Dan Negru și părintele Vasile Ioana la Dialogul Speranței. Pe 19 aprilie pornește într-o călătorie ce îți va umple inima cu iubire, iertare și înțelegere. Seara va fi completată de muzica răvășitoare cântată de Marcel Pavel, Vali Boghean și corala academică a Mitropoliei Basarabiei Gavril Muzicescu. Dialogul Speranței, 19 aprilie, ora 18, Arena Chișinău. Bilete în rețeaua iTicket. Mă numesc Brânzana, am 28 de ani, locuiesc în Chișinău. Am 2 copii de la prima căsătorie, sunt recăsătorită a doua oară. Cu soțul actual avem 3 pierderi de sarcină la termen mare. Am divorțat, tot bine, ok, mersi. Copiii sunt cu mine după divorț și am început a ieși în lume, da, după divorț, a lucra, am cătat ceva adăugător ca eu să pot, adică să mă dezvolt în continuare, da, să aflu ceva nou. Copiii nu îi lăsam cu nimeni pentru că locuiam la mama. Când la divorț am luat geanta, copii și m-am dus la mama. Pentru că în altă parte n-ai unde te duci, în afară de părinți. Adică și copiii am dat la grădiniță. Adică lucram, ei la grădiniță, eu lucram. Adică nu era că scaut cu cine să las copiii, pentru că era mama alături și îi mulțumesc foarte mult că ea m-a ajutat. Și cu copiii și... Când trebuia vreo sărbătoare, eram foarte într-o depresie, da? După atâți ani de căsătorie, eram într-o depresie totală, cred că undeva la vreo 2 luni de zile. Nu vreau nimic, să nu aud nimic. Copiii aveau la așa vârsta de 2 ani și ceva cea mică și vreo 5 ani asta mare. Diferența între ele e 3 ani jumate. Le-am dat la grădiniță, le-am stabilit tot în regulă, le-am făcut viza de reședință, da? Adică cum unde locuiesc, doar trebuiau să fac chestia asta, să le primească la grădiniță, că fără documentul acesta nu-i posibil, mai ales în sat. Acolo sunt locuri limitate. Se apropie deja anul nou. Și o prietenă îmi spune, hai să facem anul nou împreună, chiar ai să pui... basmaua asta în cap și ai duce în mănăstire, zic, și nu-i normal că ești tânăr și trebuie să-ți vezi viața ta. Am stat mai timp că eu vreo 2 săptămâni și am spus că nu merg și gata, nu vreau nimic și dați-mi pace că eu o să-mi văd viața mea, de copiii mei și atât. La care eu a insistat într-atâta, că a spus, dacă nu mergi, eu vin acasă și te iau, puteți-l-o, tu n-ai să poți să faci nimic, zic, ok. Și nici nu ne-a spus unde ne ducem, nici nu ne-a spus ce facem. Ei, ne-am dus, noi am stat la restaurant, acolo cu fetele, una alta, hai mai departe să ne plimbăm. Zic că e cu fetele. Și când ne-am sculat de la unde am fost noi, la cafeneaua aceea, și am plecat mai departe,
Ea o știut unde plecam, dar eu nu. Niște prieteni de-a ei. Adică acolo erau și fete și băieți, adică un colectiv mai mult. Adică eu m-am dus cu gândul ca să fie doar ea și acolo încă vreo două fete tot care prieteni în comun. Noi am stat, așa cum am o preconizat, da? Adică să nu mă spari eu ceva de genul, da? Haidem noi împreună, fetele, și am stat și după haidem mai departe. Hai mai departe, dacă am ieșit totuși din casă, mama mulțumesc cu copiii, eu mă duc. Și anume, știi, chestia asta când ies să te întâlnească oaspeții care au venit, mă uit la fereastră, acolo primul etaj. Nu știu cum, așa întorc capul și văd, știi, așa o siluetă de bărbat, înalt, frumos. Ne aduc aminte, mă îndrăgostesc din nou. Și mă uit la prietena mea și spun, zic, dar cine e el? Zic că, da, păi, uite, toți ăștia sunt cum, prieteni comuni și ăsta e fratele lui cunoscutul meu, prieten. Ițica, clar. Și întorc capul și n-ai să mă crezi. Asta a durat două secunde convorbirea noastră. Când mă uit, el era lângă mine. Și de mână. Salut. Ai, m-am făcut roșu. Bordo. Eu nu știam ce să-i spun lui Dânsul înapoi. Zic, salut. Dar el vorbește în cum. El e rus. Trece anul nou, a treia zi, pe 3 ianuarie, el vine cu un buchet așa mare. La mine la serviciu, unde lucram, după oraș. Eu când l-am văzut, eu nu m-am auzit. Și el ne-a spus, zic, ți-ai minte cuvintele mele, că eu am spus că tu ești a mea. Și atât. De atunci nu mai mers discuția, vreau eu, nu vreau eu, adică m-a pus... M-a pus așa, într-o situație că n-ai alegere. Eu am spus ca bărbat că ești a mea și gata. Adică cuvântul tău nu mă interesează. Și ai să vezi că pe viitor așa să fie. Știi cum? Eu din prima zi am spus lui Bensu că, uite, eu am copii. Tu să nu crezi că e așa, că e fată mare. Eu am copii. Am două fete. Păi el, ca să ajungă la inima mea mai profund, bătea în fete. Cadouri la fete, surprize la fete, în oraș, ia și fetele cu tine. Mai pe scurt, unde nu mă ducea, trebuia să fiu cu fetele. Eu dam peste acolo ceva timp și zic, hai că să ieșim și în doi, nu numai decât cu copiii. Și tot, când am ieșit în doi, l-am întrebat, ce zic părinții tăi de faptul că tu ești cu mine, știind că eu am doi copii. Dar tine, cum, tu îi spui, cine sunt eu, cum sunt eu, dar te vede, duci acasă. Te întreabă unde rămâi, ce faci, cu cine îmbli, ca orice părinte. Și știi, așa s-a prelungit discuția noastră în privința copiilor și spun alții, la care el a zis așa, că e alegerea mea. Și eu am ales să fiu cu tine și eu o să fiu cu tine. Ai tu copii, nu ai tu copii. Eu îmi răspund pentru chestia asta, că eu sunt cu tine. Și atât. Și dacă eu te-am ales pe tine, înseamnă că eu am ales și copiii tăi. Cererea în căsătorie a fost pe neașteptate. El venise acasă, noi ne-am mutat să trăim împreună. Adică, știi cum? Știi când ești cu persoana împreună, da? Nu este de genul că hai să trăim împreună să vedem cum este asta, dacă noi ne combinăm sau nu, știi? Nu, la mine e faptul acela că erau copii, noi am mers să trăim împreună cu condiția că noi mergem mai departe tot împreună. Adică eu nu pot să te aduc pe tine acasă sau pe altcineva acasă eu având copii. Eu trebuie să stabil este persoana și atât. Adică nu se discută chestiile astea că tu azi ești și cineva ta este mâine. Nu. Eu sau relație serioasă sau nimic. Și el venise acasă într-o seară cu inel și îmi spuneți că vreau să te soție. Ești de acord sau nu ești de acord? Și eu mă uit așa, îi zic, păi tu deja ți-ai făcut alegerea ta. Ce eu ți-a spun, de acord sau nu? Singur ne-ai spus la început că eu sunt a ta. Și așa a mers că eu
am spus da, a fost cererea în căsătorie. Și noi, și când am văzut sarcina, știi cum el a spus, zic că noi facem nunta. Acum, au mers pregătirile pentru nuntă 2 luni de zile. Că timp 2 luni de zile, noi am găsit și sala și ne-am pregătit tot ce trebuie pentru o nuntă. Prima sarcină, când a fost, îmi spun niște emoții până la lacrimi, că el iubește copiii mei, ca pe a lui. Dar totuși, ca orice bărbat, îl vrei și pe-a tău, sângele tău. Și foarte bucuros a fost. Dar bucuria nu a decurs mult timp. Pentru că eu primele 3 luni de zile am avut o toxicoză. Gnișau ochii, eu plângeam. Nu puteam să mănânc, nu puteam să beau nimic. Nu. Adică chiar același miros. Insuportabil. Eu una, două eram împrățișată cu biceul. Cu cine mi-era caldarea în mână. Adică într-atât de rău, eu din pat nu mă puteam scula. El ne ducea lângă mine tazul. Ca să începe a varsa, mă scolnești până la baie. Și eu așa de slabă eram. Slăbisem foarte tare. El retrăia. Doamne, ce se întâmplă? De ce așa? Am făcut analize diferite, medici. Am trecut prin, mai pe scurt, foarte multe etape le-am trecut. Și până am ajuns la un termen deja că am simțit că se bate copilul. Zic, o să bate. Cum spuneau medicii că când ai simțit bătăile, ați termini toxicoza. Nu, deloc, nu a fost așa. Eu am ajuns la 16 săptămâni și eu tot vărsam, tot ni era rău. Eram anemie. Era hemoglobina 80 și ceva. Adică ne-a pus anemie de asta care e strașnic, trebuie să mă pui la pat medicul și stăm. La 17 săptămâni mă doare spatele. Foarte tare mă apasă în spate. Pâncile în jos. Nu pot. Chiam ambulanța. Ambulanța a venit greu. Mă duc la spital. Era zi de weekend. Mă duc încolo. Știi cum mă primește? Dar așa rece m-a primit la intrarea de la spital, la intrare, îmi dă termometru, ca la un câine, știi? Stai acolo după ușă și măsoară temperatura. Până vine medicul. Însă uită, n-am febră, nu am nimic. Să uită, ai cu tine ceva? Păi dar ce să am cu mine dacă eu am venit ca să salvez? După ce ne-a măsurat temperatura, o zic, stai pe scaun aici, cam își vine medic. Vin medicul și zic că hai să te controlez. Și spuneți că puneți pe linga, pe masuța aceea la ora. Te zic, eu n-am. Cum te-ai venit la spital și n-ai pe linga cu tine? Ștergar, nu ai nimic? Zic, stai un pic. Dar eu, dacă eu vin traumată, nini rău, eu doar nu știu ce trebuie să iau cu mine și cum trebuie să iau cu mine. Hai că ne-o găsit inii acolo, hai să uite aici. Dorin așa m-a controlat, eu am plâns de durere. M-am dat jos și el zice că hai, du-o sus acolo în palată, dar mă zici și unde să mă duc, toată chestia asta, cheamă infirmiera. Și așa, aici nu salvez damu. O zic că aici damu e... Nu, și nu știu acolo ce vorbea, am auzit numai că nu mai salvez. Am intrat într-o șouă isterică, eu mă dezbăteam. Nu vreau nimic, vreau să fug acasă. M-a ridicat sus și îmi spune îmbracă pampersul. Îi zic, n-am. Ia ca, nici pampers nu are. S-a dus, a umblat, ne-a căutat, eu îmi sun soțul și spun, zic, uite care e cauza, trebuie să cumpăr asta. Îmi sun la farmacie, eu a cumpărat ce i-am spus. Lui nici nu i-a permis măcar să ridice până sus la mine. Să-mi transmit pachetul. Și s-a dat jos fermiera, a luat pachetul. Știi cum a fost?
o scopeling și un pampers a nostru, restul rămâne la tine. Pentru noi, de la noi, ți-am dat. Asta a fost... Nu știu că tu m-ai primit rece, dar încă... Dar poți la urmă să spui chestiile astea, că uite, hai că noi avem puțini sau avem după număr. Și m-a pus în palată și îmi spune, vezi că vezi butonul, ai aici un buton care să-l apeși din caz că te simți rău sau ceva, ok. Și am intrat de vreo două ori, m-a întrebat, ai contracții? Zic, nu, mă doare, dar nu am contracții, pentru că... Da, mu, știi, după ce naști, tu deja știi care e contracții din naștere și care e o simplă durere, adică nu... Dar la mine era mai mult durerea sufletească. Pentru că noi te-am așteptat copilul ăsta. Atât ne-am dezbătut pentru ca să apară copilul ăsta pe lume și ție, îți vine și ți-arunc cuvintele. Aici nu mai salvezi, n-au o pastilă, pune sub limb. Și deja după pastilă s-au început contracțiile de naștere. Și medicii, în loc să stea lângă mine, să ne acorde mie primul ajutor, mi-a spus, a zis că tu ai să ai anestezie totală, tu nu mănânci nimic și nu bei apă. Pentru că nu-ți permiți. Dar asta poți tu să nu mănânci, să nu bei până este procesul de naștere, dar până la anestezie totală și 2 ore, și 3 ore, și 5 ore, nu, și până la o noapte. Adică poate să descurcă, da? Toată chestia asta. Eu cu lacrimi în ochi mă uitam la dânsii și unica și auzam cuvintele. Lasă că tu ești tânăr, hai să mai faci copii. Natura e mai deșteaptă ca noi. Lasă că a să fie tot bine. Și ieșeu. Și eram singură acolo în palată. Lăsată și eu mergem. Așa e tare mă dure. De la pastila asta ni s-a ridicat febra. Ni s-a făcut rău. Mi-era greață. Eu așa de rău mă simțeam că eu m-am culcat în pat. Eu dar nu puteam să merg prin salon. M-am culcat în pat și am început a tremura. Asta a fost vara. La sfârșit de luna august. Și afară socoate era cald, era 30 de grade. Dar eu tremuram de frig. Nici era rău. Eu vroiam să vomit. Până a venit un medic și a zis că hai că nu chinuie ta fata, haidem să o ajutăm. Și m-a luat ca pe un invalid, știi, așa, tot cu pelinca aceea și cu prostirea lui dânsă de pe pat, ca pe un copil mic m-a pus adânsă acolo sus. Și nu mai țin minte una. Uite că are febră, trebuie să dezbatem febra. Hai tu ieși împingi că să naști. Hai și m-a pasat pe burtă și în momentul acela nu se minte nimic. Tot ce e posibil că născusem și am adormit. Și la ora 12 de noapte mă scol la faptul acela că eu s-a mințit și vreau să beau apă. Mi-a dat vecina de palată să scoală. Și îmi dă apă și ne-mi spune că, Doamne, și mai strigai tu acolo foarte tare. Eu zic, nu ți-n minte. Dar eu strigam, cum ei ne-au povestit, că eu strigam în momentul ăla când pe mine m-a pasat pe burtă. De la durerea asta și sufletească și fizică și eu nu vreau nimic. Prima sarcină din aestea trei, da, care au fost pierdute, copilul s-a dezbătut până în ultima secundă. Care a fost cauza că o decedat? Da, adică, nu știu, poate chiar era termenul mic, da, de 17 săptămâni, cum medicii spun că la 17-18 săptămâni nu faci nimic. Adică că este prea mic. Ca și s-a născut copilul mort. Adică nu pot spun cauza de ce s-a întâmplat chestia asta. De la pastila pe care am luat-o sub limbă, da, ca să cheme
nașterea sau ceva era, pentru că când am făcut uziu jos, era tot ok. Tot bine, a spus copilul este bine și aici se poate depus pesar în el pentru ca să îl salvăm. Dar medicii au hotărât că pesar aici deja la termenul ăsta nu e posibil depus sau ei nu au vrut să pună. Nu știu, adică nu vreau să mint, vine medicul și îmi spune a doua zi dimineața, hai facem așa, dăm expertiză, da, mă liniștie, vorbi așa, ca parcă era un psiholog, hai, spun așa, tu o să fii bine, tu ești tânăr, e că noi am dat la histologie și în decurs de o lună de zile, ia că este numărul, suni. Mă externează peste 5 zile acasă. Zic, mă uit după foaie, scrie 14 zile, histologia să fie gata. Sun, îmi spun fetele de la registratura aceea unde am sunat eu. Și zic, eu sun în privința la histologie. A fost avortat copilul la 7-8 săptămâni. Vreau să știu dacă este gata să mă apropii sau nu. Că aud în telefon strigă-te. La expertiza dată sună după orele două, dar nu până la două. Și nu se închide. Ischeia e bun. Sună două oară, peste vreo două săptămâni, după orele două. Și îmi spune, expertiza încă nu este gata, dar tu când ai dat-o? Haide, eu trebuie să ne aduc aminte pe ce dată s-a întâmplat chestia asta. Asta când nu vrei să răsfăiești ce-a fost, ca să nu te doară încă mai tare. Eu am trecut peste chestia asta, i-am spus, dar tu nu de mult ai sunat, vreo două săptămâni în urmă. Nu suna mai devreme de o lună jumate. Zic, păi deja a trecut o lună și la dumneavoastră pe foaie l-ai extras la spital, scrie două săptămâni, 14 zile. Eu sunt după cum i-a arătat, zic, vreau să știu care este cauza, căutăm motivul ca să nu mai fie repetări. La care, hai că suni săptămâna viitoare, să vedem dacă ați fi gata. Păi așa am sunat când îmi spuneau inie, până când am spus că, da, mai duceți voi, că eu dau mașterat după voi să îmblu. M-am dus deja. Am căutat mai multe informații, am plecat la medicul care, la numărul 2, am dat analizele care ni le-a spus dumneaei, am făcut, adică ca să ducem sarcina următoare care a să fie de la început până la urmă, stabil, fără probleme. Hop, bucuria ochilor. Trecut un an de zile, văd sarcină. Bucurie, pentru că noi ne-am pregătit, noi am trecut analize, am primit tratament și profilactic și mai dacă ceva acolo nu era în regulă. Tot bine, mersi. Toxicoza nu e așa de tare ca la prima sarcină. El adică bucurie, dar și frică pentru mine. Era doi în una, pe ochii lui scria, Doamne, nu m-a să fie tot bine, sunt pierd. Și când au văzut, când am depășit 17 săptămâni, merg 18 săptămâni, 19 săptămâni, gata, el bucurie, el într-atâta radia fericirea asta, că eu o simțeam, da, că el, și uite așa, 20 săptămâni. Și eu cad la spital. Spun că am nimerit în ziua aceea. La spital era un domn, da, de gardă. Unul dintre cei mai recomandați medici specialiști, de mămici. Asta, eu când l-am văzut în fața ochilor mie, am crezut că l-am văzut cu Dumnezeu. El precis că face ceva ca să fie tot bine. La care a venit pur și simplu o domnișoară și ne-a spus, uite, eu văd că aici se poate desalvat. Și-l cheamă pe domnul medic în cauză. Nici nu vreau să-i spun cum îl cheamă, mai negreață. Dar e recomandat.
Și el zice-ți că las ca să vină mâine alt medic și să... Eu puțin că am intrat, nici nu știu, sau era schimb de medic atunci, sau care a fost cauza. Că dumnealui m-a văzut, m-a dat pe mâinile la domnișoară, domnișoara m-a liniștit, zic, uite, eu văd că ce se poate salvat, începem, adică ne-a dat medicamente pentru salvat. Și când am văzut că așa o dat din mână, o zic că, hai, să vină și mâine și să vedem alt medic. Și numai ne spune, tu să nu mănânci nimic și să nu bei nimic până nu vin medicii să facem consiliu. Să vedem ce facem cu tine la șatere în mare. Păi închipuiți, eu sâmbătă la amiază stau mâncată numai dimineața acasă și băută tot. Duminică la amiază deja au trecut atâta timp. Luni și eu îi scriu la prietena mea, îi zic la mine nu se uite nimeni. Eu cum stau în pat, așa și stau, nici mâncată, nici băută, am slăbiciune deja, nu mai știu ce să mai fac. Păi ea a sunat, nu știu pe cine, și îmi scrie, uite, doamna asta, am și-a sun la numărul 1, dar e o doamnă de la centrul meu și-a copilului. Acolo, cred că cineva ta-i de sus. Mă creaz pe ușa în momentul ceala, peste 5 minute după cine a scris ei că acum și ea sune. În momentul ceala au intrat 3 sau 4 medici în palat. Și vine și s-a coate, sâmbătă m-au controlat vreo 2 medici, duminică m-au controlat încă vreo 2 medici și luni, tocmai la amiază, m-au controlat, a chemat un profesor să mă vadă și spune, și vrei aici, dar mă să salvez, că e ca nu mai salvez nicot, că e când a venit sâmbătă, a, dar ce e de sâmbătă să stai aici și nu i-ați făcut încă tot. Și tot asta vorbesc față de mine. Eu mă uit la dânsii, la bărbații ăștia care stau și eu asimilez chestia asta, da? Că adică eu am venit sâmbătă și tu, fiind de gardă, tu puteai să faci ceva. Acum atâtea chestii sunt de acordat ajutorul ăsta. Și tu pe mine m-ai lăsat de pe azi mâine ca să vină altul și tu te duci cu sufletul împăcat după asta acasă. Și el acela vine și spune că putea fi salvat când eu am venit. Și îmi spune că gata, nu mai faci nimic. Dar acela putea că nu a vrut să-mi facă nimic pentru sâmbătă și duminică, nu lucrează doar o ziul la numărul 1. Acolo să vii dacă pe urgență, nu știu, trebuie să schemi un zistul de acasă să-l aduci, cred că. Nu lucrează. Eu în timp de 3 zile care m-am aflat acolo, cu a doua sarcină, am văzut peste 20 de oameni, de medici, care intrau și dimineața făceau controlul ăsta al ora care e stabil, da? Dimineața să vină să vadă ce, cum te simți, acum ești. Și știi, m-a frapat întrebarea al ora, la fiecare care intra pe ușă și m-a întrebat, ai medic? Îi zic că nu. Ai medic? Nu. Adică tu dacă ai medic, înseamnă că ei te lasă la medicul care l-ai tu. Dar dacă tu nu ai medic, înseamnă că te ia așa. Hai, bine ca să te duc eu într-un fel. Cam din chestia asta iese. Și deja tot mi-a dat pastilă sub limbă, iarăși procedura ca și cu prima sarcină. Numai deja aici nu e 17 săptămâni, dar e 20 de săptămâni. Îmi dă o pastilă, apoi îmi dă a doua, pentru că nașterea nu se începe. Eu am venit la salvat, n-am venit să nasc, nu? Îmi pune pampers pe mine și îmi spune, dacă te simți rău, ok. Apeși butonul. Într-aceeași secție am fost. Aceiași medici am văzut a doua oară. Palata era alta. Numărul la palată. Atât. Diferența. În momentul când ne-a dat pastilă, copilul era viu.
pentru că eu simțeam bătăile, cum m-a întrebat, simți bătăile copilului? Zic, da. Uite, tu înțelegi că la tine acolo ceva, cred că infecție sau cupuroi, ceva de genul, da? Adică, dar eu știu când este infecție sau de genul, da, puroi sau ce mai zic ei acolo, Iana, fac diferite picurători ca să curăț sângele, da? Adică diferite supozitorii sunt. Adică nu e așa luat din capul meu că eu tot m-am interesat, am mai fost la medici. Și tu ne-am spui aici că natura e mai deșteaptă ca noi. Adică tu iar îmi spunești cuvintele care ne-a spus prima dată, natura e mai deșteaptă ca noi. Zic, ok, că natura e mai deșteaptă ca noi. Dar pentru ce-s medicina la noi? Eu le spuneam lui dânșii într-una. Eu zic, păi, dați să salvăm. Ce facem? Pentru că minutele, zilele trec. Haideți să facem, că eu îl simt, el se bate. Luni dimineața mă trimesc pe mine la UZI. Că sunt aș duminica doar. Nu este UZI-ul în spital, Doamne ferește. Să deranjează UZI-ul. Mă duce luni dimineața la UZI. Și domnul de la UZI îmi spune, uite, copilul tău este jos. Da? Aici este șansă de salvat cu pesar. Să punem pesarul. Eu m-am bucurat. Am ieșit de acolo și spun, uite, bine, hai. Îți de acord, dar pesarul spune tot pe anestezie totală. Îți de acord? Și medicii îmi spun că aici n-ați putem face nimic, pentru că e infecție, e puroi. Așa au spus ei. Cel mai bine, că dacă noi aspunem pesarul, apoi infecția asta a ta a ducă la copil și copilul peste ceva timp a să n-ați formează cum trebuie sau a să nască bolnav de ceva sau a să ducă infecția în sânge la dân. Mai scurt acolo a fost o descriere, m-a speriat din toate părțile, știi? M-a apăsat la chestia dată că copilul poate fi bolnav. Dar eu eram de acord la copil bolnav. Să mă crez, eu eram de acord și la copil bolnav. Ca să îl am. Într-atât de dorit copilul comun, că am fost de acord la copil bolnav. Am zis că, bine, puneți pesarul, așa cum e cu infecții sau știi acolo voi ați găsit, îl puneți că eu sunt de acord, eu îl neasum răspunderea pe mine, că este Iana. Și nu a început așa, știi, parcă să mă apesă la cap. Pesarul este un inel care ți-l pune în coasă, adică ca să rădici punga amniotică și da, acolo tot înăuntru, adică ca să-l țină copilul, dar trebuie să stai după asta mai mult timp la pat, adică să nu lucrezi, nu nimic, ca să... Că unele cazuri și pesarul acesta tot nu ține. Adică... Îți primește așa, că medicii au zis că nu, pentru că e prea jos și aici nu este sens să punem pesarul, da? Aici deja e mai... a să fie mai ușor să-mi da pastila sub limbă și să-i meargă naștere. Procesul de naștere s-a început cu contracții și Dorin plângeam pentru că pampersul mi-l schimbau vecinile de palată. Eu întotdeauna eram epuizată de durere, de plânsete, nemâncată 3 zile, fără apă, da, cana asta care numai ne-o dam buzele, pe mine mă schimbau fetele din salon, pentru că nu puteam să apăs butonul, să vină medicul la mine. Și asta fata fuge din salon, cheamă medica și îi spune, e deja nu mai poate, e gata. Și ea vine la mine și mă controlează și zice, e normal, e normal. Și mă pune și îmi spune, tu din caz ceva, că avortezi în pampers, da? Să nu retrăiești. O zic că ne chem pe noi, să nu te spari ce ai să vezi. Sau la baie dacă ai să vrei să te duci, da? Adică să nu te stresezi. E ceva normal, adică tu să te simți că e la vicio, duci la vicio. Soțul era acasă, lui ea nu-i permitea, dar el în momentul ceala, el nici pe soț nu vrea să-l văd. Nici pe nimeni, eu strigam mama. Chemați-o pe mama, vă rog frumos.
în procesul de naștere până cât a lucrat pastila, eu am simțit bătăile până în ultima secundă. În ultima secundă a fost. Și cuvintele astea că era posibil de salvat când am venit, dar medicii au băgat piciorul. Cred că s-a spus vreo 500 de lei în buzunar. Avea să fac ceva atunci. Și iară tot a făcut observație că n-aveam pampers, n-aveam pelincă de unică folosință cu mine. Adică am venit iarăși nepregătită pentru așa chestii. Pentru că eu, ca o mamă, am venit să-mi salvez copilul. Nu am venit să-l duc pe altă lume. Zic, în fine, zic, m-am luat în mâini, totul este ok. Peste 5 zile mă externează acasă, de medicamente să-mi cumpăr. Și scrie iarăși infecțiile, să dau analiză și întreb dacă am trecut prin asta deja a doua oară, întreb, dar copilul ne-l dați? Nu ne-l dați, ce facem? Nu se permite, nu se dă. Îmi zic, păi, vreau să-l duc la expertiză. Să-i fac histologia descrisă undeva ta la privat, adică eu a achit bani, dar eu a știu precis de ce se întâmplă asta, că e a doua oară, nu e... Mai ales că noi ne-am tratat, am dat analiză, ne-am pregătit pentru sarcina asta. O să cai suni la registratură, zic că tu deja trebuie să ai numărul și ai să vezi când este gata să vezi să o iei. Eu am insistat. Nu am lăsat baltă așa ca prima dată. Da? Am insistat. Sunam la aproape la fiecare săptămână. E gata? E gata? Ei deja când auzau familia mea, ei automat răspundeau. E gata sau nu e gata histologia? Și la ultima dată când ții minte, știi, cu pafos, când ultima dată suni și ei, așa, ca să nu-i mai deranjez, îți spun ție, hai, vină și ție că-i gata. Păi cum eu? Și eu mă duc încolo, eu pe dânsă îi sun, că eu sunt jos deja la unde să intri. Se dă jos și îmi dă o foaie. De asta galbenă, cum era în RSS acolo, scrisă de mână, de parcă era măzglit cu coada mâței. Și uite, și pe extras, la spital, sexul copilului, cu expertiza, nu coincide. Erau diferite. Întrebare, la 20 săptămâni, chiar acolo nu se vede ce-i. Și când am întrebat care e motivul că acolo să... E diferit! Cum? Eu, dar poate nici nu expertiza mea, eu de unde să știu? Și îmi spuneți că, păi, când s-a tăpat la calculator, cred că s-a schimbat automat. Îmi zic, a, bine. Am luat și m-am dus. Și căutam, și scris acolo pe expertiza aceea. Nimic nu era clar scris. Era scris infecție și mai mult nic. Dar ce fel de infecție? Cum? Că ei doar ne spuneau așa, că uite, vine expertiza și tu ai să, și ai să vezi ce fel de infecție a fost și tu deja ai să știi la ce te respingi, da? Zic, bine, mulțumesc. Și când am văzut foaia asta, am zis că foaia s-a spăit dus la urnă. De aruncat, pentru că nu-i nimic scris în ea, nimic absolut. În momentul ăla eram foarte distrusă și la mine gândul era gata, mai leapă de-și se duce. Da, eu mă temeam, mai leapă de-și se duce. Dar el nu. El a ținut până în... știi cum? E ca să, ca,
am căzut într-o depresie foarte mare. Eu nu vroiam nimic, eu plângeam. Eu nu eram în stare, eu psihologic m-am distrus. Cu mine trebuia, nu știu, să lucrez vreun specialist ceva. Dar din motivul că am așa soț, care o minută nu m-a lăsat singură, că el de la serviciu s-a luat liber ca să ne acorde nia toată atenția, ca să fie alături cu mine, să medicamentele să le iau la timp, mă hrănea. Uite, ca bărbat, el facea mâncare curat, îngrijea de copii, îi ducea la școală, tot. Adică și trebuie să facă o femeie, el facea. La a treilea copil, decizia n-am luat-o. Să avem a treilea copil, să încercăm. Pentru că cum dacă el a spus atunci că el are deja o familie împlinită și are doi copii, da, are două fete, nici cu gândul și ne protejam. Da, eram pe pastile hormonale, contraceptive și uite că nici pastila asta nu a ajutat. Pentru că mă uit, ceva nu mă sunt eu bine. Ba, nigreaț, ba, vreau să mănânc ceva straniu, da? Zic, n-am înțeles. Pastila e luată la timp. Când fac test, două linii. Zic, wow, cum cu pastile? Dar până la asta m-am băgat cu capul. Zic, hai să fac un business. O mică întreprindere să-mi fac cu produse, ce ține de produsele locale, de casă, strict numai de casă. Altceva nici nu iau în magazin. Și am făcut întreprinderea individuală. Și uite, eram cu capul acolo, știi, că vreau să-mi deschid magazinul ăsta, și aici ia ca două linii. Zic, cum să combin eu și sarcina și magazinul? Zic, trebuie să aleg din una două. Eu ca femeie, dacă care îți gândești mai mult la copii, am zis că las magazinul, mă mai așteaptă, am grijă de sarcina să o duc până la capăt. Din momentul acela, de când am văzut două linii pe test, stăt acasă. Nu am lucrat o zi. La pat am stat pentru ca să meargă sarcina cum trebuie. Bucurie e foarte mare când ajungi, știi, la termenul ăsta când deja copilul se începe a bate. Faci o zi și ți-ați spune că copilul se dezvoltă cu o săptămână mai înainte. Da, el se dezvolta cu o săptămână, era, adică, după grămaj, după centimetri pe care le avea, da, el era mult mai mășcat. Eu zic, păi, dacă nești tațu, nu-i mărunțel, știi? Eu zic, cred că în el s-a dus. Și la o zi îmi spune medicul, uzist. Eu zic, că tu vrei să duci până la urmă flăcăul? Eu zic, da. Apă ducem până la urmă, dar eu la fiecare două săptămâni stabil eram la o zi în rând. Ca să facă să fie tot în regulă, că el, așa mi-au spus mie, anume să vin pe datele când el ne-a spune să vedem cauza, ca să nu fie repetare. Și uite-mi fac ultimul zi la 16 săptămâni și el ne-a spune, e bine, vii la 19, adică înspre 20, ca să nu fie repetarea de 20 săptămâni, că la 16 este bine. Și mă duc, fac analize, am făcut analiză de peste 2000 de lei. Adică o dată în lună eu aveam analizele astea preconizate să vedem dacă nu se dezvolte trombofilia, să nu fie vreo infecție, adică tot chestia după medici. Și medicul la mine era la numărul, cum am spus, el, doamna era acolo. Mă simt nu rău. Zic, n-am înțeles. Stai că eu vineri sau joi făcusem uzicul și era tot ok. Și eu luni mă doare spatele, iar în față, nu mă simt bine.
sun medicul și îi spun, uite care e cauza. Mă doare în spate toată chestia asta. Deci că cheam ambulanța și vii la mine. Și timp de 7 minute eu am fost la număr. Ea îmi spune, eu zic, Anișoara, mă ierți, dar nu e, deja merge nașterea la tine de 3 cm deschis. Nu-i faci nimic. Și deja dopul gelantinos a căzut. Puișor, mă ierți, nu pot să fac nimic aici. Aveam 18 săptămâni. Când am ajuns, iarăși cu o durere în spate, dar așa brusc, timp de o oră s-a schimbat tot. Cum am înțeles eu, apele iar o verzi, ceva cred că a fost acolo, vreo infecție, chiar de data asta, la sigur. Și discutând cu ea, timp de 5 ore a trecut procedura de naștere. Ea a spus că, uite, a fi tot bine, ai încredere în noi și atât. A venit, m-a luat ea, doamna care era de gardă, medica, chirurg, și anesteziologul care era de gardă, bărbat. Și încă o doamnă, psihică infirmieră sau cineva ta care. Erau 4. Nici pe 5 minute nu m-au lăsat singură. Nici pe 5 minute. Dacă nu era chirurgul lângă mine, era moașa lângă mine. Dacă nu era niciun dintre ei, era anesteziologul. Adică nu m-au lăsat așa, faci vrei. Nu. Și tot, n-aveam pampers, n-aveam pelinci cu mine, n-aveam nimic. Am venit cu ciupici de acasă și buletinul. La care ea s-a pus lângă mine. Masaj nefăcut, apă, îmi dădea buzele și îi stăreau cât mai repede să facă toată procedura ca să nu mă simt nici eu obosită, să nu mă simt nici, nu știu cum, ei s-au stăruit ca fără dureri totul să decurgă, da? A treia sarcină am pierdut-o acum în decembrie în 2023. Și eu de la spitalul numărul am ieșit mult mai liniștită, cât fizic, cât și psihic. Adică eu n-am ajuns acasă în starea asta în care venisem eu de 2 ori. Pentru că lângă mine au stat. Pe mine m-au susținut să mă crez Dorin după 3 pierderi de sarcini la termen de asta mare. Și eu și soțul suntem într-o stare când deja nu mai vrei nimic. Noi suntem distruși, epuizați total. Dar ne ținem unul de altul. Ne ținem cu gândul că să fie tot bine. Că într-o zi în casa noastră să fie soare și poate să dăie cel de sus, de Doamne, și un băițel sau încă o fetiță care să ne lumineze, da? Bucuria, ochii, să aducă anume, zic că ia ca eu am fost, eu o trebuie să fiu a voastră. Vă e ca pe mine trebuie, da? Să mai asta așteptați. E dacă am trecut 3 ori în aceeași experiență, dar la 2 spitale diferite. Și nu pot spune că e vina, da? Spital. Nu. Medicii care lucrează. Și diferența dintre majoritatea medicilor, nu zic toți, majoritatea care a nimărit eu și cu medicii din spitalul numărul, îi ceroși pământul. Pentru că la numărul m-au lăsat de pe unul la altul. Din schimb în schimb m-au trecut. La numărul au făcut tot posibilul și imposibilul ca eu să trec și să facem procedurile cât mai repede ca să nu fiu chinuită nici eu și nici ei și să mă dăie pe alt medic, pe alt schimb. O femeie când după ce trece prin așa momente dorind foarte tare copilul cu persoana iubită acolo pot spui că înăuntru e gol.
e pustiu. Nu ai... Știi, când nu ai copii acasă deloc, asta poate să fie și încă mai dureros. Dar când ai copii acasă, ei îți alină sufletul. Adică tu te uiți la ei și tu înțelegi că, uite, eu am aceste două fete. Ați mai fi un copil. Bine, n-ați mai fi tot în voia Domnului. Dar trecând prin așa situație cum am trecut eu și luând în considerație să nu având eu aceste două fete acasă, eu nu știu dacă avea să fiu în stare să mai fac ceva, să mai discut cu cineva, să... Adică e pustiu. La tine în suflet este pustiu. Îi piatră, inima ta face piatră. În general, la medici vreau să spun așa, să fie mai omanoși și mai responsabili față de pacienți. Nu importă ce termen au, e cu bani, fără bani. Adică eu am înțeles că la momentul de față foarte mult se asumă pe chestia de buzunarul omului. Ei parcă te văd, da? Ești cu bani sau ești fără bani. Adică nu trebuie să fie chestia asta. Tu din tăi ajută și ai să vezi, meriți tu să fii mulțumit de mămica sau nu. Fă ajutorul, încearcă tot. De ce într-o instituție e posibil de făcut chestia asta? Omenia, unde e omenia în ziua de azi? Nu-i. Mă alătur mesajului Anei. Fiți mai omenoși. Adresez acest mesaj nu doar spre lucrătorii medicali, deși parcă anume de la ei te aștepți la cea mai mare omenie și înțelegere. În general, noi ca societate parcă avem un defect tare mare. Ne lipsește empatia. Suntem indiferenți față de durerea celui de aproape. Ne facem munca ale hamite. Ne facem doar interesele proprii și nu ne pasă dacă alții suferă. Haideți să fim mai buni, mai înțelegători și mai atenți față de cei din jur. Într-o lume plină de oameni buni, e mai ușor și mai bine de trăit. Vă rog să apreciați și să distribuiți acest monolog ca să ajungă la cât mai multă lume și scrieți în comentarii opinia voastră despre această istorie. Vă mulțumesc!